Te jos din pat. Bine, bă. Te jos din pat. Dă cu jos. Dă cu zoom. Dă-i. Bă, n-aveți loc mai atât de bine. Din pat, trage-l. Nu știu ce. Trage cu jos. Lilu. Băi, degeaba, bate palma. Give me 5 years, pula, mă. Ia-l dracu, ridică-le, bă. Eu m-am pus să zâmbesc. Ridică-te, mă, de jos, băi. Ridică-te de jos. Eu mă ridic. Lasă-l, mă, ce bă. Dă-i tavanul special. Mamă, Ia, ia, taci, mă, bă, te ce singur. Nu scrie, bă. Băi, te ajutăm, bă? Ii, Camila! Băi, te ajutăm? Da, ești tu. Lasă-o, dă-mă. Băi, te ajutăm, mă? Lasă dracu, mai bine acolo. Nu, fii atent, în felul următor facem treaba. Francezule, gata, fă-i treaba pe la 9. Eu zici pe ăsta, să vă rog. Băi, de neacu, scoală-te. Schimbă chiloții pe dos. Stai-te, pula mea. Doamne. Ușor, Ce dracu buși, mă? lasă că e moleșit. Hai, bă, ce buși. Lasă că lovi căldura. Bă, știi cum mă luat? Ca de oală. Poate să te te văd dracu. Bă, dă-mi bani de aia. Mă, dă-mi bani de aia.